Salut, fac un video răspuns pentru concursul lui Cale Star. Pentru acest truc am ales un pachet de bicycle roșu. O să-l amestec. Dai. Și acum vreau să-mi spui undeva stop. Stop. Am ales dinainte un pic și o foaie. Trebuie să scrii cifra și semnul. Cartea voi introduce undeva în pachet. Las pachetul deoparte. Și acum am o brichetă sau scrumieră. O să-i dau foc la această foaie. Cifra nu se vede. O să ne intoxicăm puțin cu fum. Sper să nu mă ard. Până arde vă spun că cenușa are un rol foarte important în acest truc. Așteptăm să se stingă. Și acum pun cenușa pe mână. Și acum voi freca. Voi mai pune puțin. Trei de rom, cartea ta? Da. Acesta a fost trucul. Dacă v-a plăcut, abonați-vă sau dați like.